Salutare și astăzi să vorbim despre mouse-ul Logitech G305 Lightspeed Speed. Părerea mea este că este un mouse foarte bun, se mișcă foarte bine pe CSGO și pe orice alt joc pe care vreți să îl jucați. Clicul se apasă foarte ușor, gen eu din greșeală, uneori mai trag și din greșeală pe CS, gen și dacă ții mâna așa îți apasă, dacă ții un pic greutatea pe el, apeși din greșeală pe el. Ține bateria 250 de ore. Gen, se mișcă frumos pe mousepad, nu are ceva lag, gen să se blocheze sau ceva. Părerea mea că merită să-l cumpărați. Este wireless, nu are fir sau cablu sau ceva. Este wireless, se mișcă foarte bine. O să facem testul și pe CSGO. Ia să vedem. Bun, aici puteți vedea și CSGO-ul. Ia să vedem și mouse-ul. Părerea mea este că este un mouse foarte bun. Puteți să-l cumpărați pentru CSGO, părerea mea, mai ales cei care se joacă CSGO. O să aveți o îmbunătățire foarte mare. Și o să aveți alt stil de joc. De exemplu, eu de când mi-am luat mouse și mă joc cu mouse-ul ăsta, am un alt stil de joc, gen nu mai joc. Înainte jucam nici bine, dar nici prost, dar de când mi-am luat mouse-ul, părerea mea este că joc mult mai bine și trag mult mai bine și pre-ul fac mult mai bine. Puteți să căutați, gen eu l-am cumpărat acum o zi, da, acum o zi, și părerea mea, bine, puteți să-l găsiți și pe alb. Pe alb mi se pare un pic mai, gen, nu că este bun, că este același mouse, dar numai că, vedeți aici, gen, unde e negru ăsta, dacă o să vă jucați mult CSGO și o să vă transpire mâna pe mouse, o să se lase transpirația aici pe mouse, dar în rest n-are treabă. De aici setați sensibilitatea de pe butonul acesta mic, de pe butonul acesta, setați sensibilitatea și bine, părerea mea este să setați sensibilitatea și din mouse, dar să vi o alegeți și voi din joc, pentru că dacă vi o selectați doar din mouse, nu o să fie chiar așa cum vă așteptați. Eu mi-am setat-o și din joc, cum îmi place mie, și am o performanță mult mai bună. Trag mult mai bine, fac și mult mai bine și vă suger să vi-l luați. Review este, puteți să vă uitați și la review când îl cumpărați, puteți să vă uitați la alte videoclipuri cu review, să vedeți că multă lume spune că este bun, se mișcă foarte repede, nu are treabă, rotița merge perfect, n-are, la flick-uri cu AVP-ul, le faceți lejer, n-aveți nicio treabă. Eu am senzația un pic mai mică și mișcă din mouse mai mult, deci flick-urile le faceți lejer, n-aveți treabă. Și puteți să le testați și în alte jocuri, nu știu, Fortnite, Call of Duty, PUBG, nu știu, foarte multe jocuri, și o să aveți o performanță mult mai bună în acele jocuri. Deci, cam atât pentru azi. O să vă pun și un videoclip cu review din meciul de Faceit cu acest mouse. Și cam atât, sper că v-a plăcut și nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe. V-am pupat, ceau!